seara, dragi prieteni, bine v-am regăsit la o nouă ediție de podcast. În această seară l-am alături de mine pe domnul senator Călin Marian, fost prefect de Hunedoara, un om din zona Zarandului, de unde sunt și eu, aproape de Brad, un prieten care a fost și acum 3 luni la podcastul nostru înainte să ajungă senator. Între timp a fost votat, a fost ales de Hunedoren senator. Mulțumesc, Călin Marian, că s-a astea alături din nou la podcast. Mulțumesc, Horea, în primul rând că m-ai invitat încă o dată la tine în emisiune și vreau să-i salut și eu pe cei care ne urmăresc și cei care urmăresc acest tip de podcast care îl faci tu, care este din ce în ce mai interesant și cu foarte multă lume bună care vine aici, cu subiecte care interesează, în primul rând, o arie destul de largă geografică, pentru că vă urmărește multă lume din Ardeal, și din județul Hunedoara, și din Cluj, și din Alba, și chiar se dezbat subiecte interesante la acest tip de emisiune. Uite, mi-amintesc că la ultima dată când ne-am întâlnit, tu ești un membru de partid conștiincios, mă rog, faci parte din Partidul Liberal, care e un partid liberal, adică se presupune că fiecare dintre voi trebuie să aveți ideile voastre, gândurile voastre și nu sunteți un partid așa ordonat și disciplinat, dar nu neapărat un sens pozitiv ca și PSD-ul. Sunteți un partid unde tot timpul au fost mai multe idei așa adunate. Dar chiar și în partidul ăsta tu ai fost destul de disciplinat și l-ai susținut pe Nicolae Ciucă în candidatura lui la prezidențiale, cum l-a susținut cred că toată organizația din Hunedoara. Dar, mă rog, Nicolae Ciucă a pierdut, aveți un nou președinte, Ilie Bolojan, pe care îl recomandă, zic eu, realizările de la Oradea, apoi de la Consiliul Județean Bihor. Știu că și în vară ai avut niște întâlniri la Bihor cu domnul președinte, de altfel ai și niște poze pe Facebook-ul dumnealui. Cum ți se pare PNL-ul în noua eră Bolojan? Da, cred că este președintele care reprezintă cu adevărat Partidul Național Liberal prin structura lui ca om. Și în primul rând este un om care s-a dezvoltat prin deviza Partidului Național Liberal, prin noi înșine. A construit acolo împreună cu echipa lui la Oradea un oraș care și-a schimbat totalmente fața ce era cu 20 de ani. Și mulți dintre noi, dacă mergeam la Felix, mergeam și la Oradea. Acum, dacă mergi la Oradea, chiar vezi un oraș cosmopolit, un oraș care s-a dezvoltat din toate punctele de vedere. Nu numai economic, și aici insist mai mult pentru că dezvoltarea economiei în județul Bihor și implicit în Oradea a dezvoltat până la urmă și județul și orașul. Vedem că, mai ales în mandatul de președinte al Consiliului Județean, județul Bihor cumva a luat o altă turnură, cum poate ar trebui să ia și județul Hunedoara. S-a gândit dezvoltarea județului din perspectiva, să zic așa, dezvoltării globaliste și uitați-vă când vă duceți în județul Bihor că tot ceea ce înseamnă acele centuri ocolitoare a orașelor, acel inel al Oradiei care până la urmă scoate tot traficul greu din oraș, acele parcuri de afaceri care au început să se dezvolte în cele 7 orașe din județul Bihor, ceea ce denotă că Ilie Bolojan a fost un foarte bun manager, dar în același timp a fost acel om care a reușit prin echipa dumnealui, pentru că știm foarte bine, de unii singuri este complicat să dezvolți și un oraș și un județ, îți trebuie o echipă competitivă în ceea ce privește atragerea de fonduri. Și dumnealui chiar s-a bazat foarte mult pe atragerea de fonduri europene și în ultimii ani în județul Bihor chiar au intrat peste 500 de milioane de euro, lucru benefic pentru cetățenii din județul Bihor și pentru dezvoltarea acestui județ. În ceea ce privește politica națională, pentru că la ora aceasta de câteva zile este președintele României și a fost și președintele Partidului Național Liberal, a dat, cred că, un nou suflu din punct de vedere a
direcției și a traiectoriei Partidului Național Liberal în dezvoltarea țării. Și iată că vedem un președinte, chiar dacă este interimar, care se întâlnește la Elisee cu unul din cei mai mari, să zic așa, în ghilimele, președinți ai unei țări din Uniunea Europeană, și anume Franța. Iată că comunică, comparabil cu președintele Iohannis, și comunicarea domnului Bolojan este, zic eu, de o mare anvergură, chiar dacă în puținele zile de mandat care le-a parcurs până acum, vine foarte aproape de oameni. Se duce cu avioane de linie, locuiește la Cotroceni, nu îi trebuie o viață foarte, să zic așa, pompoasă. Este omul faptelor, omul creației pentru țară și omul care, să știți că poate să adune în spatele lui o armată liberală care își va spune cuvântul în următoarea perioadă politică. Domnule senator, eu pe Ilie Bolojan, mă rog, am avut oportunitatea să discut cu dumnealui telefonic, nu ne-am întâlnit niciodată fizic, dar din profilul studiat al omului politic Ilie Bolojan și din informațiile apărute în spațiu public și nu numai, am considerat că atât Ilie Bolojan, poate chiar și Emil Boc, nu au fost printre preferații regimului Iohannis în ultimii 10 ani și se vorbea în PNL că nu era cea mai caldă relație între fostul președinte, Claus Iohannis, și Ilie Bolojan. Astăzi PNL-ul are un președinte nou, dar oarecum conducerea e veche. Și totuși mi-e greu să cred că pentru rezultatele PNL ar trebui să contabilizeze doar liderul, doar Ciucă. Credeți că după prezidențiale Ilie Bolojan, sub o formă sau alta, va regândi puțin structura și conducerea partidului? Pentru că în momentul de față cam aceiași oameni sunt în fruntea partidului. Plus minus, sunt doi prim vicepreședinți noi, dar în rest aceeași conducere. Da, eu am stat cu Ilie Bolojan așa cum stau cu tine și am discutat la dânsul în birou la Consiliul Județean la Oradea, cred că sunt vreo 6 luni de atunci. Chiar l-am întrebat la momentul ăla dacă va veni vremea să vină spre București și la momentul respectiv mi-a dat un răspuns că încă nu era momentul din perspectiva unei echipe. Iată că acum Ilie Bolojan a venit la București și a făcut o echipă cumva, să zic așa, nouă, dar în același timp și cu oameni care au mai fost în echipa generalului Ciucă. Și aici vorbesc de Dan Motreanu, de exemplu, care este prim vicepreședinte, unul din echipa veche, dar Dan Motreanu este un liberal vechi de 30 de ani și un liberal care chiar a avut rezultate foarte bune la Giurgiu, a fost al doilea județ ca și număr de voturi și ca și procente în alegerile de anul trecut. Dar iată că a reușit să-l aducă lângă el pe Mircea Brudean, care este acum președintele Senatului, un om tânăr și un om cu viziune și un om care, după părerea mea, va face o figură bună în politica mare a Partidului Național Liberal. La fel este și primarul Ciucu, la fel este și secretarul general, președintele Consiliului Județean Brașov, oameni tineri, oameni cu viziune și oameni care... Și Emil Boc a devenit cumva în prim plan, pentru că el nu era... Da, și nu era prim vicepreședinte. Boc are amprenta pusă în decizia de echipă a domnului Ilie Bolojan. La momentul acesta, conducerea Partidului Național Liberal este pe interimat și este în mâna domnului Cătălin Predoiu. La fel un om de echilibru și un om care chiar din perspectiva dezvoltării României putem să spunem că a fost omul care
a luptat foarte mult pentru Schengen și cred că intrarea în Schengen poate să îi se atribuie într-un procent foarte mare acestui ministru de interne Cătălin Predoiu și bineînțeles știți foarte bine că și datorită lui s-a ridicat MCV-ul, care a fost o realizare la fel de mare și poate chiar n-a fost atât de popularizată, dar să scăpăm de acea talangă de gât care era MCV-ul pentru România, mi se pare o realizare destul de importantă pentru țara noastră. Vom vedea ce înseamnă schimbarea sau neschimbarea sau parcursul Partidului Național Liberal după alegerile din mai, dar așa cum îl știu eu pe președintele nostru Ilie Bolojan, este omul care va ști să facă echipă și este omul pragmatic care cu siguranță va produce o schimbare poate și de mentalitate în Partidul Național Liberal. Uitați, trebuie să vă spun, dat fiind faptul că au venit mai mulți membri ai PNL-ului, în general de la Cluj, în ultima perioadă, domnule senator, la podcastul nostru, al meu sau al Adrian, colegul meu, le-a spus lor ce vă spun și domniei voastre. Scorul obținut de Călin Georgescu nu e neapărat scorul lui Călin Georgescu, ci oarecum o supărare a oamenilor pe vechile partide birocratice. Și mie, cel puțin de la începutul anului, nu mi se pare că cele două partide, începând cu PSD-ul, care și-a păstrat premierul și președintele care e și pe locul 3, deci un adevărat dezastru pentru PSD să nu ținte omul în finală. După aceea, organizații județene, nu știu, PSD care au pierdut rău de tot în fața lui Georgescu, organizații liberale care au avut județul, cum a fost Maramureșu. Nu-l cunosc pe Ionel Bogdan, poate un tip extraordinar, n-am mai ce vorbă cu domnia sa, dar au pierdut efectiv Consiliul Județean acolo, adică nu mai au nimic. Au avut ceva și acum nu mai au nimic. Efectiv e senzația asta omului de rând că parcă nu v-a trezit, adică și de asta o zic, adică există o anumită expectanță și eu are un cec înalt din partea mea, Ilie Bolojan, ca președinte și ca șef de partid, dar de asta v-am întrebat, pentru că e așa în continuare vedem pe sondajele publice, că Călin Georgescu stă la 45% și cu siguranță că nu greșesc oamenii, ci greșesc partidele pentru scorul ăsta. 45% a apărut într-un sondaj, într-un singur sondaj și știm de cine a fost făcut și comandat acel sondaj cu o mare tangență față de Ponta și Georgescu. Dar nu cred că este relevant acest sondaj, dar ce spuneți dumneavoastră, până la urmă este o realitate, că acest domn venit din Neant a reușit până la urmă să... Știți cum e ca și la forjă, știți, când fierarul vrea să bată potcoava, dă un pic de oxigen la cărbunele aprins. Cred că a fost un cărbune aprins în țara noastră, un cărbune aprins care i-a trebuit o scânteie și această scânteie s-a dat foarte mult pe acest TikTok sau pe tot ce înseamnă social media. Nu cred că este meritul acestui domn Georgescu care îl vedem așa. După părerea mea este un om care în inteligența lui produce foarte mult șarlatanism, după părerea mea, și reușește să spună ce vreau oamenii, dar în același timp să spună și lucruri care nu au nimic a face cu realitatea. Eu merg foarte mult în teren și mă întâlnesc cu foarte, foarte mulți oameni. Să știți că există o realitate în teren din punctul de vedere a nemulțumirii. România cumva este împărțită în două lumi. Atât din punct de vedere a percepției politice, dar și din punct de vedere a traiului de zi cu zi. Degeaba vedem că noi fiecare ne învârtim în anumite medii, da? Ne întâlnim cu anumiți prieteni, în cercul nostru, discutăm sau trăim în bula noastră, dar dacă te duci într-un cartier, de exemplu în Dallas, în Vulcan, în Valea Jiului, ai impresia că te-ai întors cu 100 de ani înapoi.
Dacă te duci în Orăștie, în cartierul muzicanților, ai impresia că ești cu 150 de ani înapoi. Deci, lucruri care, după părerea mea, politicienii trebuie să le vadă. Și aceste, din ce în ce mai mari decalaje în societate, nu sunt de bun augur nici pentru mediul politic, dar nici pentru viitorul României. La alegerile din toamnă, cumva o parte din populație, ăia 25, 30, 35%, că dacă adunăm tot ce înseamnă resortul ăsta cu suveranist, că e vorba de AUR, că e vorba de POT, că e vorba de SOS, că e vorba despre Călin Georgescu, poate chiar depășim împreună 40% și se vede și aritmetica din Parlament. Deci cred că la un procent de genul ăsta, fiecare politician trebuie să-și pună o întrebare. Unde s-a greșit? Sau care sunt soluțiile? Ca să ai soluții trebuie să și identifici greșeala sau să identifici ce politici nu au fost bune pentru oamenii de acest gen. Avem o migrație excesivă. Avem un ritm de natalitate foarte scăzut. Avem zone care au fost monoindustriale și la momentul ăsta sunt zone care sunt acaparate din punct de vedere a unei singure industrii. Avem zone unde, din păcate, media de vârstă este între 55 și 75 de ani. Nu mai avem tineri. Politicile publice care trebuia să le facă la un moment dat cei care au guvernat în ultimii 35 de ani, din păcate, după părerea mea, poate n-au fost suficient de clare și de orientate către fiecare român în parte. Haideți să luăm pe concret. Județul Hunedoara, sunteți senator al județului Hunedoara. Exact. Puteți să-mi ați și candidat la Consiliul Județean Hunedoara, e important de precizat. Cunoașteți bine județul și prin prisma meseriei pe care o aveți și a funcției pe care ați fost multă perioadă ați activat în domeniul agricol, în cel mai înalt nivel al județului Hunedoara. Care sunt cele 5 puncte nevralgice, sau 3, nu neapărat 5, ale județului? Unde considerați că ar fi loc de mai bine sau de mult mai bine? Pe ce capitole considerați? În primul rând, cred că trebuie să se facă o reformă administrativă. Pe partide sau pe ci la modul general, că 33 de ani în care Hunedoara a căzut din 1989 până acum constant. Și sigur că fenomenele sunt pe care le-ați spus. Faptul că industria a murit, faptul că tinerii au plecat în Occident, cam care ar fi cele 5 mari probleme? În primul rând, este imperios necesar să se facă o reformă administrativă la nivel de județul Hunedoara. Avem foarte multe comune sub 1000 de locuitori, comune foarte împrăștiate. Nu avem poli de dezvoltare economică care să absoarbă forța de muncă. Avem 7 orașe și 7 municipii, dar niciun municipiu nu depășește 45.000 de locuitori. Știm foarte bine, ca să dezvolți ceva, îți trebuie o entitate puternică. Nu avem un centru universitar puternic care să genereze tineri care să poată în secunda 2, când termină facultatea, să își ocupe un loc de muncă în spațiul geografic al județului Hunedoara. Avem o mică universitate la Petroșani, o facultate, o extensie la Hunedoara, dar nu există un centru universitar puternic. Știți foarte bine și apropo de subiectul cu rearanjarea administrativă, reorganizarea respectivă, nu vine nimeni să investească, de exemplu, un retail mare sau orice, un mall sau orice fabrică, dacă nu există o aglomerare de cel puțin 100.000 de persoane. Și asta este un handicap pentru județul Hunedoara. Se poate face, de exemplu, o reformă administrativă în tot ce înseamnă Valea Jiului, de la
Bănița și până la Câmpul Uneag la Urican, unde poți să aduni o aglomerare de cel puțin 80.000 de oameni pe o suprafață foarte limitată sau foarte, foarte îngustă. Și cred că nu a fost viziune în ceea ce privește dezvoltarea economică a județului. Și această viziune, până la urmă, trebuie să o aibă Consiliul Județean, care este factorul de putere din punct de vedere a tot ce înseamnă finanțe și a tot ce înseamnă bani care să pot pune la dispoziție pentru a sprijini mediul economic. Dacă nu ai un mediu economic puternic, nu poți să dezvolți un județ, nu poți să dezvolți un municipiu sau un oraș sau chiar și o comună. Știți că chiar dacă atragi fonduri europene, îți trebuie și cofinanțări, iar această strategie de dezvoltare a județului județul Hunedoara care, din păcate, am avut și alegeri locale și județene. Iată că au trecut vreo 7 luni de atunci. Nu vedem, chiar dacă eu am candidat acolo și am pierdut. Din perspectiva politicii, poate că nu există locul 2. Dar județul Hunedoara este pe ultimul loc din punct de vedere al salariului mediu pe economie. Suntem cu câțiva lei sub Teleorman. Deci ceva este de noaptea minții. Un județ care are un potențial extraordinar din punct de vedere al dezvoltării. Și dacă ne uităm acum 50 de ani înapoi, județul Hunedoara cred că era printre primele județe din țară ca și model de dezvoltare. Prin tot ce însemna partea asta de minerit, pe tot ce însemna partea de exploatare a mineralelor și a oțelului. 2 amendamente pentru 2 zone ale județului Hunedoara. Apropo că a fost acum o săptămână înainte Florin Cazacu, primatul din Brad, și am discutat pentru că o bună parte a sărăciei județului se datorează și faptului că minele au fost închise. Da. Și că cu siguranță în zona Bradului mai era aur de scos mult de la Cu Bauza. siguranță. Cu siguranță că și minele din Valea Jiului încă mai produceau cărbune, fără doar și poate, și o vină mare pentru destinul Hunedoara are și Bucureștiul. Indiferent că a fost PSD, PNL, PDL, irelevant. Da, am Pentru auzit că acum... Sunt decizii luate de la București, cel puțin pentru cele 2 zone. Cu siguranță. Și dau o mare dreptate domnului primar Cazacu și prietenul meu, Florin Cazacu, care cred că cunoaște foarte bine acest fenomen, nu numai administrativ, dar și din perspectiva mineritului. Ca să aud acum câteva luni din gura domnului prim-ministru Ciolacu că trebuie să reindustrializăm România și să facem tot posibilul să exploatăm resursele minerale. Pe ce Dumnezeu ne-a împiedicat în ultimii 20 de ani să facem acest lucru? Numai la aur, de exemplu, și în zona Brad cunosc și eu foarte bine, că acolo sunt născut la Țebea, la minele de aur de la Barza lucrau 12.000 de mineri în 88-89 și încă 1.000 de mineri la minele de cărbune. La Țebea. Dacă ne uităm la evoluția aurului ca și preț în ultimii 5 ani de zile, s-a triplat prețul aurului. Și cred că încă va crește, iar noi stăm cu picioarele pe acest zăcământ, nu numai de aur și alte metale foarte importante, și nu facem nimic. Chiar ne uităm la toate ONG-urile astea, bune sau nebune, sau nu știu cine le controlează sau cum le face, dar noi ca stat, ca și politica statului, să-ți fie frică că te dă un ONG în judecată, mie mi se pare de noaptea minții. Astăzi. Da, și barajul Mihaileni, corpul barajului este 100% finalizat. Trebuie doar să fie mutată linia electrică care merge pe chiuveta barajului și trebuie mutată în altă parte și mai trebuie terminate o parte din drumuri ca să fie finalizat. Deci asta înseamnă undeva la un 90% investiție realizată,
Iar acest baraj are mai multe roluri. O dată de sursă de apă, doi, o sursă împotriva limitării inundațiilor, trei, se poate pune o microhidrocentrală adaptată la acest baraj. Și acum să fim în situația în care un ONG a obținut într-o instanță a Clujului desfințarea autorizației de construcție, care s-a dat în 1987, pe vremea lui Ceaușescu. Păi, în America sunt legi care sunt de la 1800, sau Constituția Americii a fost din secolul XVIII și nu s-a schimbat mare lucru. Dintr-o dată mi se pare că autorizația construcției nu mai este bună și a trebuit instanța să o anuleze. Ne batem, după părerea mea, cu niște mori de vânt, unde statul, din păcate, dă rateuri sau chiar eșuează în aceste, să zic, particularități de investiții care sunt la 90%. Și nu numai barajul la Mihaileni, mai sunt câteva microhidrocentrale pe Jiu, care la fel sunt în faza de 80-90% realizate. Unele chiar au fost trecute prin CSAT ca și obiective de importanță națională și eu mă gândesc să fac propunere prin Comisia de Ape Pădure, în care sunt în Senatul României, să introducem acest baraj ca baraj de importanță națională. Pentru că ușor, și vorbim numai de un anumit aspect, în fiecare an avem penurie de apă. Și o să ajungem ca să nu mai avem surse de apă pentru populație. Din păcate, în politica asta de Green Deal al Uniunii Europene, broscuțele, paianjenii și nu știu ce mai animale sunt mai presus decât existența umană, care, după părerea mea, este o politică proastă, falsă, în detrimentul cetățenilor. Și dacă nu vom lua o hotărâre imediată în ceea ce privește exploatarea resurselor minerale, oamenii din zona Brad, și știți foarte bine că e o conglomerare de 40.000 de locuitori, care acum 35-40 de ani erau undeva la 65-70.000 de locuitori. Populația zonei aproape s-a înjumătățit. Bradu avea la momentul respectiv 35.000 de oameni și acum mai are 15.000. Fenomenul ăsta de migrație, care se întâmplă din cauza că nu există industrie, se va amplifica din ce în ce mai mult. La fel se va întâmpla sau s-a întâmplat și în Hunedoara, municipiul Hunedoara, la fel s-au întâmplat în tot ce înseamnă Valea Jiului, la fel încet se întâmplă și în Deva, pentru că Deva a rămas doar un oraș de instituții publice și de funcționari publici și de pensionari. Deci, direcția greșită a politicilor publice, atât naționale cât și cele județene, după părerea mea, este foarte, foarte greșită. La fel discutăm și de cărbunele din Valea Jiului, unde mai există cărbune suficient pentru una, două generații. Pentru că, vedeți, se pune problema energiei. Totul stă până la urmă ca valoare de preț și în prețul de cost a oricărui lucru, că e vorba de un microfon, că e vorba de un pahar sau e vorba de orice se face în lumea asta, la bază are un strop de energie. Iar dacă energia e scumpă, și lucrul respectiv este scump. Iar bătălia pentru independența energetică este din ce în ce mai acerbă în contextul geopolitic atât european cât și mondial. Apropo că vorbeați mai devreme de reorganizare administrativă, am văzut pe piață cam două proiecte de comasare a județelor sau de unire, că sună mai bine. E un proiect care include 3 județe, județul Sibiu, Alba și Hunedoara, și un alt proiect care l-am întâlnit mai des în dezbatere, unde Hunedoara e alături de Timiș, Arad și Cata Severin. Cam astea două variante ar fi. Sigur că nu se întâmplă mâine lucrurile astea. Dar cam spre ce zonă s-ar îndrepta Hunedoara în viitor, economic și administrativ?
cu cine ar sta mai bine? Cu Alba și cu Sibiu sau cu Timișoara, cu Aradul și, mă rog, posibil Cara Severin? Vedeți, aici să pornim de la acest subiect, până la urmă îți trebuie vorba românului sânge în instalație. Și decizie politică de nivel cât mai larg. Pentru că ca să faci reforma administrativă trebuie să ai o decizie politică cât mai largă. L-am văzut pe domnul Ilie Bolojan atunci când a venit la București. Primul lucru a zis că trebuie reformă administrativă și a început cu Parlamentul și a spus că este suficient să existe 300 de parlamentari și apoi reforma ministerială și reforma administrativă care să vină cât mai jos până la nivel județean și local. Din perspectiva celor două opțiuni, la momentul ăsta cumva suntem în regiunea 5 Vest alături de Timiș, Arad și Cara Severin. Din perspectiva fondurilor europene și a tot ce înseamnă ADR-ul 5 Vest care finanțează inclusiv județul Hunedoara. Din punctul meu de vedere personal, eu văd mai mult județul Hunedoara cumva lipit de Sibiu și de Alba Iulia și din perspectiva, pentru că nu judeci numai dintr-un anumit punct de vedere această unire. Trebuie să judeci, în primul rând, după părerea mea, din perspectiva afinităților culturale, care trebuie să le aibă cele 3 județe sau 4 județe. Da? Noi, ca și hunedoreni, suntem mai apropiați cumva de zona asta, de Transilvania, decât de Banat. Prin tot ceea ce înseamnă organizarea de la nivel familial, cultural, chiar perspective de altă natură și comunicația cred că ar fi mult mai rapidă și mai ok atunci când ai Alba, Sibiu și Hunedoara care sunt la distanțe cumva pe o rază de 100 de kilometri. Mentalitatea oamenilor, pentru că atunci când unești și 2 oameni, un bărbat și o femeie, se unesc pentru că au elemente în comun. Trebuie să se potrivească. Trebuie să se potrivească. La fel și această reorganizare trebuie făcută, după părerea mea, pe foarte multe considerente care să atragă comunitățile între ele. La momentul ăsta, județul Hunedoara cumva este într-o discrepanță sau a ajuns județul alături de Cara, dar Carașul cred că ne-a depășit. Suntem cumva săracii regiunii, lucru care, după părerea mea, nu ar da bine. Cred că mai important ar fi să fim într-un echilibru cu Alba și cu Sibiu. Ar fi și o chestiune nouă, optică nouă. Eu, sincer, m-am tot gândit cam cum ar putea fi Hunedoara și tot poziție destul de centrală. Adică oricum... Și centrală, dar și din punct de vedere a populației. Suntem undeva un județ care suntem plus minus apropiați de Alba și de Sibiu. Aici ai 250, 350, 450, 500 de mii de locuitori. Dacă adunăm fiecare județ în parte. Pe când Timișul a luat o anvergură foarte mare. Un județ cu 600 de mii, aproape dublu ca și populație față de județul Hunedoara. Dar aici este de discutat cu specialiști care să pună pe masă să facă acea analiză SWOT, să pună toate cele bune, să pună toate cele rele, să vadă care pe care poate să ajute ca finalul acestei reforme administrative este ca să nu mai existe discrepanțe din punct de vedere zonal și regional. Iar decizia politică, administrativă, financiară trebuie luată într-un mod cât mai unitar pentru perspectiva dezvoltării. Senator, vreau să trecem cumva și să ne întoarcem la politică. Vreau să trecem de la politică la agricultură.
Și am o întrebare personală cauzată de această iarnă. Nu mai e zăpadă în România. De vreo câțiva ani e tot mai puțină zăpadă iarnă de iarnă. Sunt foarte puțini oameni, mai puțin cei care lucrează în agricultură, care nu înțeleg relevanța zăpezii, cât de importantă este pentru agricultură. Ce se întâmplă dacă nu mai avem zăpadă pentru agricultură și pentru resursele de apă? Sunt două chestii care se discută astăzi foarte puțin, dar după mine sunt aproape la fel de importante ca natalitatea scăzută în România. Da, acum eu vin de la București, unde la stația Filaret, în marginea București, erau 47 centimetri zăpada. Și totuși, pentru prima dată anul ăsta, pe final de iarnă, să precizăm. Pentru adică prima dată, e dramatic. din ce am văzut și am studiat, e după vreo 15 ani. Subiectul ridicat de dumneavoastră mi se pare foarte important. Nu important, foarte, foarte important. Odată, din perspectiva rezervei de apă în sol. Că aici discutăm și vedem că din ce în ce verile sunt secetoase, călduroase și iernele sunt fără precipitații. Lucru care, și dacă dați un picuț către vestul Europei, vedeți fenomene foarte tranșante de secetă pronunțată și accentuată în Spania, în Italia, unde s-a ajuns efectiv să se dea apa la robinet doar așa cu programare, cum o primeam noi, poate pe vremea lui Luce Ceaușescu. Din perspectiva agriculturii, tot ce înseamnă zăpadă înseamnă acea plapumă care protejează culturile de toamnă. Și cea mai importantă cultură de toamnă este pâinea, care o punem pe masă. Înseamnă grâul din care se face pâinea. Dacă nu există zăpadă și temperaturile sunt scăzute fără zăpadă, automat producția se poate reduce cu o marjă de 30-40%. Plus că dacă nu există și temperaturi scăzute, nu se mai produce acel proces de vernalizare, acel proces fiziologic prin care grâul, dacă nu trece prin temperaturi scăzute, nu fructifică. Pentru că așa este construit ca și soi. Așa este genetic construit această plantă. Că grâul, de exemplu, dacă îl pui, îl sameni primăvara, grâul de toamnă, că este și grâu de primăvară, dar grâul de toamnă, dacă îl sameni primăvara, el crește, dar din păcate nu face spic și nu face bob și la rândul lui nu avem din ce face făină. Dar cred că cel mai important lucru cu zăpada și cu precipitațiile până la urmă este că sunt insuficiente. Și la momentul ăsta cred că este chiar în vestul țării este chiar un fenomen cumva așa de scădere a precipitațiilor și care va avea efecte pe termen mediu și lung destul de pronunțate. Și din punct de vedere a apei, a cantității de apă, a izvoarelor? Păi dacă nu sunt precipitații, nu o să avem nici izvoare, nu o să avem nici cantitate de apă, nu o să avem nici resurse de apă, nu o să avem nici stoc de apă pentru populație. Cred că managementul apei trebuie să fie un subiect de importanță națională la un moment dat. Lucru care îl discută unele țări în momentul acesta și uitați-vă că, de exemplu, Israelul reciclează peste 85% din apele reziduale și le întoarce înapoi în circuitul agricol și, bineînțeles, și în circuitul de consum. Dacă ne uităm un picuț și am uitat acum pe Valea Oltului, deci nivelul Oltului este, cred că, cu vreo 60 cm mai scăzut. Efectiv, apar insule în mijlocul râului, lucru care eu merg de 25 de ani la București, aproape lunar, și acest fenomen nu l-am văzut pe Olt. Dacă nu vom gândi foarte bine ce înseamnă stocarea de apă, ce înseamnă
managementul apei, ce înseamnă reciclarea apei, ce înseamnă buna gestionare a consumului de apă, cu siguranță o să avem probleme. Domnule senator, în momentul de față, pe lângă activitățile curente pe care le aveți în Senat, cele legate de Parlament și cele politice, totuși bănuiesc că aveați înainte, dar trebuie să aveți mai pronunțată și o perspectivă pe ansamblu, nu numai națională, internațională. Ce se întâmplă cu lumea asta de 5-6 săptămâni, în noua era Trump? Se pare că cumva America se îndepărtează de război din Ucraina, își ia mâna de ce se întâmplă acolo. Pare că se îndepărtează un pic și de Europa, Statele Unite și Donald Trump. Cum vi se pare România și Europa în noua era Trump? Da, acum, dacă avem așa cât de cât cunoștințe de istorie, mie mi se pare că lucrurile astea sunt foarte ciclice. În 1938, dacă ați citit cumva, era tot o conferință la München, la momentul respectiv, unde se tranșa cumva viitorul Europei. Iată că avem o conferință și anul 2020. O nouă conferință, aproape după 100 de ani. Iată că aproape după 100 de ani suntem în pragul în care să izbucnească sau să nu izbucnească un război care nu mai este pe un teritoriu restrâns și poate să fie un război mondial până la urmă. Parcă văd din nou acea scenă cu Roosevelt, cu Churchill și cu Stalin. Marea împărțire de la Ialta. De la Ialta. Da. Acum nu mai sunt numai doi, dar alții încearcă de pe cumva margine colateral să se pună la masă. Cred că trăim cele mai sensibile momente după 100 de ani. În tot ceea ce înseamnă contextul geopolitic și geomilitar și tot ce înseamnă perspectiva, să zic, de viitor a Europei și cred că implicit mondială, pentru că sunt mult mai multe teatre de operațiuni în lumea asta care sunt deschise sau în curs de deschidere. Parcă cumva lucrurile se schimbă sau mai erau prin anii 70, dacă la fel ne uităm în istorie, când începuse așa acel război rece și undeva era o tensiune beligerantă foarte, foarte puternică. Acum vedem că iarăși s-ar putea, ca și masa asta, într-o parte până aici Clujul și de aici Mănășturul. Știți că era o vorbă aici la Cluj. La fel mi se pare că acum lumea începe să își împartă sferele de influență și teritoriul. Acum nu vreau să mă transform eu într-un analist de politică externă, că nu consider că mă pricep, dar cam asta văd și cred că multă lume vede la momentul ăsta. America, care în ultimii 30-40 de ani a fost creuzetul care a dat stabilitate mondială, iată că acum, prin declarațiile unora și altora, și l-am văzut pe Musk lunile trecute când zicea că democrația trebuie să fie înlocuită de o conducere a unor oameni plini de testosteron și niște lucruri de genul ăsta care mie mi se par de noaptea minții. Sau sprijinul unor anumiți conducători vremelnici ale lumii cu tot ceea ce se întâmplă la nivel, nu numai în România, că se întâmplă și în Germania, se întâmplă și în Ungaria, se întâmplă. Deci această dezvoltare a curentului, să zic așa, de ultradreapta.
Poate că și americanii un pic vor să bage bățul prin gard, să slăbească Europa, pentru că e mai Da. ușor de negociat cu Europa împărțită și să negociezi cu țări. Am mai văzut niște polititate. teme când s-au aruncat niște lucruri și după aia au așteptat să vadă care sunt reacțiile. Că am mai văzut, s-a discutat despre Groenlanda, s-a discutat despre Canada, s-a discutat despre Mexic, anumite lucruri care s-au dat și apoi cumva s-au retras înapoi. Dar vedem un președinte american care este jucător, care privește lumea mai mult din perspectivă de business și mai puțin din perspectivă diplomatică. Vedem cumva, să zic așa, Europa cu mai multe viteze sau cu mai multe trepte sau cu mai multe standarde. Am văzut-o în poza de acum 2 zile. Am avut o poză de A acum. fost elocvent, o mare greșeală, dacă mă întrebați pe mine. Da, cred că mare greșeală nu lui aveam voie ca la masă să nu fie toate cele 27 de țări. Pentru că forța, până la urmă, a Uniunii Europene nu poate să fie dată numai de statele cele mai dezvoltate, să zic așa. Nu este dublu standard, dacă vrem să fim puternici. Pentru că contează foarte mult. De exemplu, România poate nu are economia Italiei sau Franței sau Germaniei. Are o poziție foarte importantă din punct de vedere strategic. Iar România, care are cea mai mare graniță acum cu războiul, să nu fie invitată în prima fază la discuții, dar cred că și-au dat seama poate de greșeala care dumneavoastră ați spus-o și iată că astăzi inclusiv s-au întâlnit în Palatul Elisee președintele României cu președintele Franței la o discuție de asta personală și apoi s-au reîntâlnit cu ceilalți. Domnule senator, nu v-am pus întrebarea asta de pomană sau numai ca să, nu știu, umplem timpul cu... Întrebarea asta de un substrat foarte logic pentru ce va urma să se întâmple în perioada imediat următoare. Eu în toamnă m-am ferit să spun ce preferințe am la nivel de președinție. Sigur, la nivel de parlamentar a fost exemplu concret cu un prieten care a candidat și m-am bucurat că a ieșit. Dar la nivel de președinție cumva m-am ferit, chiar având un trecut PSD-ist și în continuare mă consider un om de stânga, dar m-am ferit să spun cine aș dori să fie nou președinte al României. În schimb, acum mărturisesc că puțin, să zic că îmi place varianta propusă cu Crin Antonescu. Și o să vă spun și de ce, pentru că prea am obișnuit în țara asta să avem politicieni care, și eu spun cu toată responsabilitatea, mi-a fost coleg, mi-a fost apropiat, dar eu cred că un prim-ministru la o ședință de guvern trebuie să vorbească, nu să citească. Și în egală măsură, cred că un președinte de țară trebuie să facă vizite externe în Europa și în țări importante, nu prin Africa sau, mă rog, și în Africa dacă merge, să vină apoi cu un contract. Mie mi se pare că Crin Antonescu vorbește bine ceea ce gândește și îl văd ca pe un om care, dacă a stat atâția ani la Bruxelles, știu că unora nu le place, mie îmi place, eu prefer pe unul care stă la Bruxelles și care își asumă deschis o orientare politică, decât pe unul care se dezbracă și are maieul verde neolegionar, dar care vreo 15 ani a lucrat la hidra globalistă la Națiunile Unite. Dar acum vine și spune că e mare român. Deci mai degrabă îl prefer pe domnul Antonescu dintre cei doi, ca prototip, să zic așa. Cum vi se pare candidatura lui Crin Antonescu, dacă credeți în șansa lui, dat fiind faptul că sunteți cumva și cu adevărat coleg de partid, pentru că proveniți din PNL-ul cu pedigrii, PNL-ul vechi, el nu vine din aripa PD-ului și probabil că sunteți și de o vârstă nu neapărat apropiată, dar oricum cât că v-ați lovit unul de altul de-a lungul timpului. Chiar în momente mai puține, dar sigur v-ați... Suntem cumva la diferențe de 10 ani, unul față de celălalt, dar să știți că am fost la multe întâlniri ale partidului sau congresele care s-au făcut sau ședințele importante de-a lungul istoriei post-decembriste a Partidului Național Liberal, unde
am fost cumva, să zic, în proximitatea președintelui Crin Antonescu. Faptul că acest om poate să vorbească în același timp cu procesarea este mare lucru. N-are nevoie să scrie nimeni discursul, n-are nevoie... E perfect natural. Este perfect natural, este un om care îi vine ce spune și cred că are și o experiență politică care l-a ajutat în a îi veni cuvintele așa cum și gândește. Să ne ducem aminte că Crin Antonescu a fost în bordul, să zic, a celor care au reînființat Partidul Național Liberal în ianuarie 1990. Atunci fiind tânăr sau în tineretul... Organizația din Tulcea, PNL Tulcea. PNL Tulcea, dar atunci când s-a înființat Partidul Național Liberal a fost și dumnealui acolo. Poate și găsim niște poze odată să le vedem. Faptul că a avut o tangență destul de importantă cu Uniunea Europeană, din perspectiva că soția lui a fost comisar european și cred că tot ce s-a întâmplat la Comisia Europeană nu a fost străin dumnealui, chiar din perspectiva că a făcut o pauză de 10 ani în politica românească, dar fiind acolo cu siguranță au avut o mare tangență cu tot ce a însemnat Uniunea Europeană, lucru care este un avantaj pentru dumnealui. Și trei, cred că fiind omul acceptat de către coaliție, și aici este vorba despre partide mari, PSD, PNL, UDMR, minorități, cumva este o adunare a celor 55-60%, 55% din electorat, să zic așa. Nu este simplu să te accepte pe tine un om de dreapta, să te accepte o mentalitate de stânga. Poate nu chiar sunt sudate lucrurile, dar este, până la urmă, candidatul susținut de această coaliție, care eu chiar cred că dacă nu facem toate eforturile de a susține pe față acest candidat care cred că are un mare potențial de a ne scăpa de aceste programe apă, aer și energie care ne duc la un moment dat la lucruri foarte, foarte rele din perspectiva viitorului României. Ne apropiem de finalul podcastului. Cum este prima lună de mandat? Da, este o lună interesantă pentru că am trecut cumva de la administrația locală, județeană, la ce înseamnă Parlamentul României, locul în care mie un pic cumva, vă spun în ghilimele, mi-e frică. De ce mi-e frică? Pentru că acolo îmi iau responsabilitatea pentru a vota sau a modifica sau a amenda o lege care lege stă până la urmă la baza viitorului fiecărui cetățean sau o parte din cetățeni sau la viitorul României în întregul. Ușor, ușor încerc să învăț și eu mecanismele, ce înseamnă comisii, ce înseamnă vot în plen, ce înseamnă lobby din punct de vedere a susținerii anumitor proiecte de lege pe un anumit domeniu, că este vorba despre Comisia agricolă de agricultură în care sunt, sau în Comisia Economică, sau în Comisia de Ape și Păduri, unde se face politică, se negociază, se susține, există o majoritate, dar există și foarte mult circ, din păcate. Există foarte mulți oameni care zbiară, există foarte mulți oameni care fac teatru, există foarte mulți oameni care la televizor vreau să zbiere cât mai mult ca să creadă lumea că sunt puternici.
Există oameni care poate să ceartă în văzul lumii, dar de fapt ei sunt prieteni. Există oameni care, din păcate, au ajuns acolo fără să-și dea seama. Există oameni care poate sunt chiar foarte de mult în Parlamentul României și n-ar trebui să mai fie pe acolo. Există oameni care, din păcate, nu mai țin ritmul cu nou și cu schimbările. Există și oameni foarte bine pregătiți, oameni care chiar știu să facă politică. Există și oameni care ar trebui să se reformeze dacă vreau să mai facă politică. Deci este cumva așa un curcubeu de lucruri și de fapte și de realități. Pe doamna președinte Șoșoacă a rămas senator sau este europarlamentar? Este europarlamentar. Am avut ocazia să o văd doar în prima zi în Senatul României, când a venit și a făcut acel spectacol destul de grotesc. Deci n-a rămas în grotesc. Parlamentul României. Nu a rămas și mulțumim la Dumnezeu că am scăpat de așa ceva. Pentru că ați văzut ce a făcut acum la Curtea Constituțională. Deci, tot acest teatru ieftin și tot această rambureală, că poate, să zicem, unele lucruri au un anumit substrat de adevăr. Dar politica nu se face cu țipete și cu înjurături, ci politica se face, uite așa, stând la masă, poate eu de dreapta și tu de stânga și celălalt poate că aparține altei minorități, dar dacă reușim să ne adunăm și să creăm lucruri bune pentru oameni, cred că asta este chintesența politicii. Călin Marian, mulțumesc pentru prezență și te mai aștept oricând la podcastul nostru. Și eu vă mulțumesc tare mult pentru invitație și vin de fiecare dată cu drag. Mulțumesc.